Cosmin Băleanu și Marius Baciu. Avem și o informație de ultimă oră, încercăm să o confirmăm. Transferul lui Garita, despre care practic Gigi Becali spunea că îl poate rezolva pe parcursul zilei de astăzi, despre care Mihai Stoica aseară în emisiune a spus că nu se face. Deci acest transfer se pare că nu mai este de actualitate sau, mă rog, că lucrurile s-au complicat și că el nu va mai ajunge la FCSB. E o informație pe care o avem, v-am oferit-o, repet, încercăm să o și confirmăm. Pe de altă parte, FCSB e în căutarea unui atacant. Asta a spus-o și patronul, a spus-o și managerul, adică și Meme. Ți se pare că la ce are în lot, că am tot analizat echipele, ar fi nevoie de un atacant? Sau crezi că s-ar descurca cu Popa, cu Niculescu, cu Băluță, care a mai jucat în poziția aia acolo pe parcursul sezonului trecut? Eu cred că pentru Champions League au nevoie. Au nevoie. Pentru cupele europene, europene, da. Eu cred că mai au nevoie. Nu știu, un campionat s-au descurcat și cu ce au avut. Trecut au câștigat campionatul fără atacant. Au câștigat fără... După ce a plecat companiul. Pe companiul în prima parte și cu Băluță și cu Niculescu și au cărpit-o cum au cărpit. Hai că l-avem la telefon pe patronul FCSB-ului, Gigi Becali. Domnul Becali, bună seara! Bună seara! Ce este cu Garita? Noutăți? Bă, Garita, i-am dat telefon lui Ano. Da, vă auzim. Deci am dat telefon la impresar și a zis gata, la revedere, anul trece. De ce? Văd dacă i-am semnat contractul și la semnătură bani și 20.000 pe lună. Și stai că vin azi, stai că vin mâine, cred că e frică de aia, că bă, zic, contractul nu, la mine nu iei contractul în mână. Până nu văd vista medicală, contractul nu-l vezi. Până nu-ți văd genunchii, nu-l vezi în mâna ta contract. Adică eu semnesc cu clubul, să zice. Dar contractul cu jucătorul, până nu spune doctorul genunchii cum sunt, nu-l vede. Și atunci, că vine azi, că vine mâine, hai mă, dă-i telefon că nu mai mă interesează de el. Adică cerința lui, ca să înțeleg, era să semneze înainte de a efectua vizita medicală? Păi el a semnat. Da, bă, tată, el a semnat. Dar a semnat el. A, a semnat doar el, am înțeles. Semnezi tu prima dată, dar nu, Drea. Da, am înțeles acum. Și vine contractul la mine, semnătura mea e ultima. Că așa fac eu, Becali, ca să fiu sigur. Mm-hmm. Și cu Biden. Dumneavoastră aveați informații, bănuiesc, despre că ar putea avea probleme sau pur și simplu o suspiciune pe care o aveți la orice jucător și vreți să vedeți rezultatele de la vizita medicală? Sau la el era ceva despre care cineva v-a spus? Nu. Cu toată lumea așa se lucrează. Și Baite, nu te vezi? Contractul lui Baite nu este dat. El e acolo, la antrenament, nu? Dar să vedem filmele de la... Dar rezultatul medical, nu? A însemnat comititelul, a venit jucătorul, a semnat jucătorul, actele la noi, încă nu a pus mâna pe act. Corect. Ce vrei să fac, corect, nu? Am înțeles, dar acum vă dau o situație ipotetică. L-am văzut antrenându-se pe el, da? Da. Ok, dacă el se accidentează în antrenament? Hai să spun un lucru. Noi punem, de exemplu, noi, dacă se accidentează la antrenament, se accidentează la gleznă, e problema noastră. Că s-a accidentat la noi. Eu mi-asum responsabilitatea asta, că eu nu bat joc de oameni. Dar dacă el, acolo, la RMN, arată că la genunchi are ceva și se accidentează la tot acolo ce a ieșit de la genunchi, nu mai e problema mea. Pentru că eu pun în contract așa. Dacă văd că tu ai, eu te iau și cu defecțiuni. Înțelegi? Să spunem, Doamne ferește, dacă ar avea o defecțiune, noi schimb acolo un contract. Că el și asumă că dacă se accidentează și recidivează în cutare loc, lobul stâng, drept, cior cutare, beta-carsian, parsian, barsian, beta-tarsian, stânga, dreapta, cutare, specifică doctor acolo, nu? Care acolo, nu știu ce. Și dacă acolo a recidivat, atunci eu să pot să rezilez contractul.
Dacă semnează așa, îl iau, dacă nu, îl iau. Am înțeles. Bun, deci e închisă definitiv cu Garita, adică dacă el mâine vine și spune ok, vin la vizită. Nu, mai gata, la revedere. A. La revedere, ce? Tu înțelegi că e la revedere? Ce trebuie să ne jucăm? Ok. Dar când trebuia să vină? Ieri, azi? Că păi trebuia să vină azi. Ați anunțat. Azi. Păi da, trebuia să vină azi. Păi. Azi, ieri trebuia să vină. Ieri, azi trebuia să vină. Spuneați după meciul cu Cluj că aveți nevoie de un atacant. Asta a fost și intenția atunci când probabil ați căutat pe Garita. A picat Garita, acum ce piste aveți? Sau, mă rog, ce targeturi aveți în privința unui atacant? Păi mai avem o pistă, să vedem azi a apărut. Să vedem cu ăsta, atacantul ăsta de la Genoa, că azi nu știam. Voi, din presă am aflat. A, cel care a fost de la Sheriff. Da. Anchei, mi se pare că nu, dar ce? Cum am aflat? Și azi, mă, dacă tot a intervit și am vorbit, e posibil să ne mai interesăm, adică, nu știu, să vorbești cu Pintili, cu Meme și cu Hala Lampus, că asta eu nu cunosc. Uh-huh. Atunci, dacă ei spun, îl putem lua împrumut cu drept de cumpărare, că am vorbit deja la Genoa. Adică am unit cu cineva care are intrare acolo. A, și ar fi dispus să-l ofere sub formă de împrumut la FCSB. Da. Dacă FCSB da, e interesant. Că noi luăm jucători așa, să împrumutăm jucătorii, să facem lotul mare. Luăm să vedem dacă poate să luăm pentru calificări, îl luăm, nu? Da, corect. Pista lui Munteanu, știți de ce vă întreb de el? Pentru că am văzut astăzi informații că CFR a deschis negocieri cu Fiorentina, l-auzeam pe... sau văzusem o informație din partea lui Varga, patronul CFR-ului, că a discutat cu clubul, care a acceptat clubului și că a intrat în negocieri cu jucătorul. De asta vă întreb dacă mai e cumva de actualitate, pentru că a fost un jucător despre care ați vorbit, că v-ar interesa. Alta e să dai un telefon la Fiorentina și alta e să intri în negocieri. Alta e să contactezi un club și alta e să negociezi. Păi, da, dacă se poate negocia cu jucătorul, trebuia să aibă acceptul clubului. Că e jucătorul sub contract. De asta cred că a făcut pașii ăștia, domnul Varga. Eu nu știu, nu sunt eu să comentez ce face fiecare om. Eu doar atât vă spun. Nu o să fie la ce fel. Da, ok, înțeleg. Pe de altă parte, de exemplu, vă trebuie următorul lucru. Dacă ați ști că CFR chiar ar avea șanse să-l poată aduce, ați intra în această, nu neapărat licitație, în acest joc? Dacă știu că n-are șanse, cum să mai zic dacă știu că n-are? A, adică spuneți că sigur CFR n-are nicio șansă să-l ia, asta știți. Nu știu, domnule, dar nu vreau să stai să comentez ce fac alte cluburi, nu-i frumos. Păi nu e, dar e o competiție, piața transferului chiar e o competiție care contează. Și crezi. Păi e o competiție care contează, dar e o competiție acum care nu este. Nu este competiție. Da, dacă nu, era competiție, spuneam, bă, ori vă să câștig eu competiția, ori mă retrag. Pentru că nu de acum acum îți dăm cu deazvălita cu panică, a face o competiție cu Varga, dăm cu deazvălita, haide vă, deazvălim pace. Că nu fac așa, că nu sunt. E adevărat că cam câștigat, adică când mi-a plăcut un jucător l-am luat, dar nu că dacă îmi place un jucător, gata, bă, dau cu milioane de azotii, dar nu fac asta, să-mi ia Varga, dar eu spun că nu cred. Deși căutați un atacant, vă uitați cumva, adică ați ajuns la o pistă de care spuneați dumneavoastră, un jucător pe care chiar nu-l cunoaște și o să întrebați antrenorii și managerul. În campionala noi, nu ați văzut nicio variantă disponibilă în viziunea dumneavoastră, evident, pentru a rezolva problema asta? Eu problema am rezolvat-o. Cu Popa. Cu Popa. Care Popa o să-l vedeți. Da, Popa nu știu ce să zic.
când a plecat... Stai să nu o să vezi. Da, nu, eu mă refer la experiența în străinătate, care s-a întors foarte repede fără să joace. Adică spune un semn de întrebare, totuși. Nu știu. Eu nu am văzut în străinătate. Eu așa l-am văzut în România. O să... Da, oricum, mai aduceți un atacant. Asta e ideea. Sau mai căutați. Păi mai aduc un atacant, da. Asta nu înseamnă că n-am încredere în Popa sau în David Niculescu. Dintotdeauna știți că am avut încredere în David Niculescu. Dar nu este încă ceea ce eu vreau. Și, dar de ce mie îmi place de Popa? Pentru că Popa e genul de fotbalist care îi place ninja. El adică dacă nu o primește, că normal trebuie să o primească, el vine să o caute. O caută, mai vine și pe la centrul terenului, o caută, adică vine după minge, se arată la joc. Mie ăștia jucători îmi plac, care se arată la joc. Băi, merg trei pași stânga, sunt închis, mă duc în dreapta șapte pași, mă duc încă doi înainte, încă unul în spate, ca să primesc mingea, bă, dacă sunt fotbalist. Că de-aia m-am făcut fotbalist. Nu m-am făcut să mă duc să mă plimb și, auleu, să nu cumva să o primesc, să mă ascund după altul jucător. Plimbă-te, mă, până primești mingea, mă, dacă vrei să stai la becani. Nu primești mingea, nu atingi mingea de multe ori, nu stai la becani. Că înseamnă că nu ți-e frică de fotbal. Ți-e frică că nu știi să o stăpânești. Din alcătuirea echipei în această seară cu Virtus, putem trage o concluzie despre cum va arăta primul 11 la meciul cu Maccabi? E un indiciu, ceea ce vedem în seara asta, că practic... Nu neapărat, am vorbit cu Pintelie, doar un lucru, vreau să joc cu Chichi în dreapta, ca să-l vedem pe Chichi în dreapta și cu Panțelul în stânga. Și Pintelie a zis că nu are rost să facem cu Maccabi Tel Aviv schimbări, adică așa, și că să jucăm cu jucători pe post. Și el a propus că să joace cu Chichi în stânga și cu Crețu în dreapta, ca să-i mai dea două meciuri. Uh-huh. El a fost cam bezmetic și a zis, păi, trebuie să-i dăm două, trei jocuri, ca să aibă două jocuri. Și atunci, doar asta este indiciul, adică ăsta, Crețu. Am înțeles. Crețu. Și ceilalți jucători care, probabil, adică nu are rost, că nu putem să-i vedem. Nu putem să-i vedem într-un meci. Uite, mă, cum să faci așa ceva, bă, de feria. Ce? Dacă faci așa într-un campion, într-un meci european, de 11 metri, pierzi ca o calificare. Cât ar fi trebuit să plătească italienii să-l păstreze pe Juma? Trebuia să plătească 500.000. N-au plătit, da. Eram curios. Nu, să știi, mi-e place de el, adică așa. Dar nu știu, are momente când e parcă e, nu știu, îl ia valul. Dai de la 40 metri la poartă când dai de la 30 de metri când dai să urci cu mingea încă 10-15 metri, 20 de metri să urci cu ea, nu te atacă nimeni și dai la poartă, adică, deși îmi place de el, adică are... În meciuri importante, adică se implică și are calitate. Păcat că are ieșirile astea, știi? Vreau să vă mai întreb despre, mă rog, e mult spus războiul, disputa pe care o aveți cu Federația în privința regulii U21 s-au mai făcut pași. E adevărat că FCSB a făcut o adresă către Federație în care a întrebat dacă pe parcursul preliminarilor poate juca fără U20? Da? Da. Și ce răspuns va da Federația, dacă va da vreun răspuns? Păi ei au spus că, domne, că da, apologie, da, că FCSB are jucători, că nu poate, nu știu ce, că ar fi inechitate, că s-ar face cardege, dar eu de ce am făcut-o? Pentru că eu după aia, dacă nu mă calific în Liga Campionilor, eu îi dau în judecată și ce diferență de bani. Argumentând că? Păi, doar argumentând că s-a implicat ei și nu m-au lăsat. Să pregătiți echipa, cum ar veni. Da, adică... da. Da. Dar nu, eu am spus și jucător. Bine, probabil mă va da pe mine în judecată ăsta, că nu-i convine lui Bănuță. Cui? Da, lui Bănuță nu-i convine, probabil.
Probabil lui Vănuță nu-i convine că o să fie rezervă, nu? Trebuie să joace 21. Înțeles, da, că joacă 21. Și atunci, poate dacă vă dă o judecată pe mine, Băluț, eu chem în garanție pe... Federație. Bine, eu, pe... Treabă puțin. Eu sunt valoros jucător, cu numă bași, că nu te bat pentru că Federația nu te lasă. Păi și uite de ce nu m-am calificat de n-am luat 15, dăm diferența. Am luat numai 10, nu se iau 15, dăm cu diferența. Acum Federație... diferență de bani, că tu te-ai implicat în jocul meu, tu te implici în activitatea mea economică. Tu mă obligi pe mine să joc cu U21. Nu pot să-mi formez echipa. Să-mi stabilez primul 11. E adevărat, dar pe de altă parte, domnul Becali, discuția asta se face la 8 ani din momentul în care a fost introdusă regula. Adică nu la 1, 2, 3, la 8. În 2016 a fost introdusă regula. Da, tată, când s-a introdus regula, am văzut care-i treaba, că acum am văzut că este o chestiune economică în partea mea. Eu am știut de atâtea ori că nu e în regulă. Nu? Și acum caut un indiciu de judecată, ca să pot să mă judec cu ei. Deși eu să știi că eu sunt avantajat, pentru că eu am pe Musi, care nu e numărul 1 în toată România, la U21. Și mai la și pătarii care trebuie să vin. Numai că problema e că în Liga Campionilor trebuie să formez echipa ca lume. Din cauza lor nu mă lasă în pace să îmi fac echipa. Bine, e posibil la un moment dat să apară Musi prin Liga Campionilor, cine știe, mai ales în tururile astea. Păi, nu știu, ei nu mă lasă să îmi fac echipa, da? Eu dacă nu mă calific, ei sunt vinovați, s-au implicat în activitatea mea economică. Am înțeles. Adică dacă FCSB nu se califică în grupe, spuneți că deschideți un proces împotriva Federației. Asta e ideea. Da, proces și ce diferența până la limita sumei de calificare în grupele campionilor. Am înțeles. Și eu și Rotaru. Da, l-am auzit și pe el spunând cam același lucru. Și pe Rotaru de la... Da, și Rotaru, dacă nu se califică eu în Conference League, dom'le, dați-mi banii, 1 milioane. Ca să învețe minte, mă. Voi nu ne lăsați să ne facem activitatea? Da. Dar de ce ei nu bagă, bă, și ei U21 la echipa națională să le crească valoare, că așa începe, de pești nu au valoarea. Au avut, adică eligibil așa pe regulă, că Drăgușin are încă vârsta de U21, dar că am scris pe subiectul ăsta, România a fost... Dar nu l-a scos după aia? Pe cine? Pe Drăgușin? Nu. Drăgușin, fundașul central. Ba, nu l-a scos deloc. Nu l-a scos, nu, dar ideea e că dintre toate echipele, 24 de echipe care au fost la campionatul european, România a fost naționala cu cei mai puțini jucători care să aibă vârstă de genul ăsta, ceea ce e cumva totuși un paradox, că este singurul campionat care te obligă să... Și are cei mai puțini jucători. Da. Da. Mă, dar e obligat, dacă o să mă obligi, pe eu vreau să câștig bani, mă, tu mă obligi pe mine, ce fac acum? Da, dar e o regulă, că domnul Becali, când s-a pus problema să fie votat Bureanu, dacă e... Da sau nu, FCSB l-a votat, toată lumea l-a votat, unanimitate, la pe vremea Ceaușescu. Niciodată nu l-a votat. Nu dumneavoastră, clubul l-a votat. Clubul, că nu m-a interesat, era Vale acolo. Păi da, da. Dacă era Vale acolo, era cu ei, pe mine nu m-a interesat, că am înțeles că el e unic, nu candidează nici timpul. Dacă nu mai e la candidat. Am înțeles, dar o formă de protest este și asta la adresa, să nu-l votezi sau să te abții. Crezi că am ceva cu Burleanu? Nu, dar vreau să spun, dacă un club e nemulțumit de activitatea unui președinte, cum îl poate sancționa? Păi eu să spun ceva, eu sunt mulțumit dacă pune și o gâscă acolo la... Dacă o gâscă o iau și o pun gâscă la federație președinte, eu sunt mulțumit. Dar eu nu vreau o rață care măcăne, care nu mă lasă în pace, care vine și mănâncă de la mine. Ai înțeles? Deci, păi nu mă interesează. Poți să fii tu, cine-i fi? Lasă-mă în pace pe mine și fă-ți cu treaba ta. M-ai înțeles? Tu crezi că mie mă interesează la ligă cine e? Păi mă interesează să-mi lași în pace să-mi fac activitate. Și tu fă-ți o pe a ta și fă-ți de treaba ta la casa ta și la familia ta. Și eu să văd de treaba mea la casa mea, la familia mea. Înțelegi? Că tu ai vii la familia mea, ce-ți bag? Asta e situația. Nu mă ce le faci. Că toți sunt numai cu Valea, Academia Națională de
servicii secrete. Cum se numește? Cum se numește? Nu, la SNSPA, da. Cred. La superioară de... Da. Da. Da, toți le-au făcut, toți numai de securitate, de SRI, de securitate, le fac ce o injecție în cap acolo, după aia gata, plecă să stăpânii lumii. Care mai de care, n-au nici facultăți, n-au nimic, le fac la mișto, după aia fac școala aia și după aia ia. Hai bă că e de-al nostru, trece pe listă secretă, da. Ca să-l băgăm în curții să conduc. Domnul Becali, vă reamintesc că a fost ales și n-a fost ales o dată, nu de două ori, ci de trei. Hai, bă, unde să fie ales? Vezi, bă, de pe aici. Auzi, băi, Dan, băi, domnul Dan, atâta timp când ești ales, nu cu campanie electorală, să faci campanie electorală, da, poți să fi ales în campanie, dar atâta timp cât tu ești ales de Vasile, Mitică, Coștică, care n-are bani pe ce pe apă și îi dai picul mie, adică asta se numește tiranie. Păi hârtia mea, în hârtia pe care am trimis-o, i-am scris, care voi ați votat această regulă tiranică, prin tiranie. Exact așa am scris. Păi vreți să-ți o dau hârtia să o vezi? Ar fi interesant, da. Da, o să-ți o pun un vale să-ți o dea hârtia. Care ați câștigat și ați votat această regulă prin dictatură și tiranie. Ce înseamnă tiranie? Folosești sărăcimea și majoritatea care e săracă și îi dai folose materiale ca să poți în primul rând. În al doilea rând, nu sunt ei statutari, nu sunt ei acum acolo, că nu sunt legali. Mă rog, aia e chestiune juridică foarte greu de... Adică... Da, n-ar intră, nu o să intrăm pe tema aia, o să vedem cum o să fie, știi? Am înțeles. O să vedem cum o să fie. Dar nu, că nu mi-am pus în cap să mă lupt cu ei. Că nu mă interesează. Pe mine mă interesează să-mi apăr interesul meu. Casa mea, masa mea, banii mei, familia mea. Am înțeles. La meciul cu Maccabi, mergeți la meci? La meciul cu Maccabi o să mergeți la meci? Nu, nu. Dar cam care e meciul la care vă veți duce european? Că după atâția ani ați venit la un meci. Numai în grupele ligii campionilor. Deci dacă ajunge în play-off, nu mergeți în play-off. Nu, nu. Am înțeles. Merg decât dacă mă duc ca la teatru. Mă înțelegi? La teatru. Mă, la teatru ce înseamnă? Mă duc în grupe. N-am nicio emoție. Bine, o emoție e, că e o de 3 milioane. Dar mie nu-mi creează banii, nu-mi creează banii emoții așa mari. Știi, dar calificările, trofeele, cum ați zis, le câștigi, creează emoții. Și banii nu mai trebuie, normal, că acum banii, da. E nu că nu mai trebuie, dar nu e o sumă de 3 milioane, nu e o sumă care îmi creează emoții. Nu este suma asta care creează emoții. Plăcut. Așa a avut Dumnezeu, știi? Da, corect. Da. Deci, corect. N-am treabă cu ei, nu mă interesează de ei, nici de federație, nici de ligă, vreau să mă lase în pace, să-mi fac treaba mea. Am ajuns până la, am vorbit cu Bodescu și am ajuns cu el la, bă, uite care e treaba. Eu vreau să-l schimb pe Musi, poate vreau să-l schimb, na. Deși Musi i-a luat locul lui Florinel acum, o să vedeți. Dar, și atunci am ajuns la, băi, hai să o scădem la 70% din minute. Am zis jumate, 60-70. Adică să am măcar posibilitatea în 10 meciuri, 3, cum ar veni, să nu joace. Adică în 3 meciuri să fac sau să-l schimb, poate să vreau să-l schimb odată un meci. Și ce a zis? Adică asta 30% însemna 1 din 3. Da. La 1 din 3 să pot să-l schimb măcar cu alt jucător. Da, dom'le, e nediscutat asta. Dacă o discută pe asta. Și dacă o aprobă pe asta, nu mai am treabă iar cu ei. Zic să trăiești neaburile anul, ai sănătate, nu mai mă ținează de academia de aia care ai făcut-o de secundării. Da. Nu mai mă interesează cum le-ați câștigat. Nu mai mă interesează câte mandate, că ați luat două, după ați votat încă una, acum voia să voteze, nu știu, ca alte mandate, ca pe vremea lui Stalin și ca nu... Înțelegi? Ca alte mandate. Nu credeți că se va vota pentru posibilitatea încă unui mandat, al patrulea? Așa am înțeles. Păi, nu că așa am înțeles, așa va fi. Nu să aveți niciun dubiu. Adică, am promis două. Da, dar stai să vedem.
Hai să vedem că poate intre Becali pe unde apă în politică și poate, poate face Becali legea sportului, să vedem mai pot ei. Că așa mi-a spus, a, păi știi domn Becali că ca să votezi o lege a sportului, mi-a spus Modescu, ce știi că este o chestiune de, de dă ordin pe unitate. Le-a zis, băi, Modescule, fii atent aici și spun, eu sunt Becali. Păi eu când intru undeva, mă fac comandant de unitate aia, orice unitate care eu și sunt Becali. Mă fac comandant și sunt comandant unității aia care zici tu. Când vrei tu, te-o comand unitatea aia, când vreau eu. Unitatea aia care zici tu, adică ce zice el de unitatea lui. Am înțeles. Înțeles? Eu dacă am intrat acolo eu, eu o să conduc unitatea aia. Păi mă refuză pe mine aia, copiii aia vreodată la vreo lege, ca să fac vreo lege în Parlament. Mulțumesc, domnul Becali, pentru intervenție și pentru dialog. Numai bine.